Am văzut că foarte mult vă place când eu mă joc cu kendama. Am decis să mai fac un episod. Am văzut că s-a strâns 6 like-uri și cred că plus 2 la abonați. Poate? Acum vreau să mai mă joc, că vreau să ajung la 500. Nu vreau 1000, vreau 500. Și hai să începem! Așa, haideți. Nu mă descurc, că v-am zis. Dar la videoclipuri, înainte să fac videoclipul ăsta, mă pricem. Bine că la prietenul meu eu l-am mințit că am dat așa de film. Adică Spike. Nu știu, ziceți voi în comentarii. Deci asta știu, asta e Spike, asta e cupă mare, asta e cupă mică. Dar cum se numesc asta de aici? Asta când o dai așa. Stai, așa. Și aici când o dai așa. Știți de aici. Nu știu, îmi scrieți în comentarii. Hai să încercăm și cupă mică. Data trecută nu mi-a mers. De data asta nici pe atât, da? Da. După cum vedeți. Deci n-am mai postat pentru că nu mi-am mai găsit kendama și malana. Da. Bă! Nu merge. Ce să vezi? Bă, în sfârșit să vedeți că nu-i cupă, că e cupă mică. Da, și astăzi am desenat și aici am scris numărul 7 de la Ronaldo și numărul 11 de la Neymar. Deci 11 e Neymar și deci 11 e cupă mică și 7 e cupă mare. Da. Uitați. Nu-mi piesă, măi. 11-le ăla nu-i scris din partea mea, e scris din partea lui David. Da. Bă, da, uitați, să nu mă credeți că sunt undeva mare, pro și mă ascund. Bă, uitați-vă că nici măcar nu știu cum se face așa, nu? Nu. Bă, se face așa, nu? Bă, cum se face, mă, că am uitat cum se face asta. Stai. Fac și aici. Și acum dacă vezi că reușeam... Ce, mame? Da. Iubita mea! Da, haideți să dăm. Da, bă. Nu-mi reușește. Am avut un șoricel acolo la centrală și câinele Max a nirosit și l-a văzut că fuge pe col. Păi ce fel? Mi-a dat toate lemnele alea jos. Da? Toate mi le-a dat jos. Asta când eu eram la fotbal. Of. Bă, dar n-ați văzut? Bă, nu cred. S-a văzut pe filmare dacă am dat așa. Nu știu, vreau să scrieți în comentarii ce ai vrea să dau. Adică nu extreme, puțin mai. Înțelegeți voi? Deci dacă vreți, nu știu, dacă vreți, pot să dau de așa și după o să dau, uite așa și o să mă întâlnesc toată. Anabela a murit. Aole. Bă, am făcut și pe Spike așa un desen. Am făcut roșu, că acolo e cel mai greu aproape. Deci cel mai greu e. Saba, nu. Aici. Nu se. El se pune pe cupă mare, așa. Și spune așa. Bine, mie nu-mi stă nici așa dacă îl pun. Deci, mulțumesc pentru cele 6 like-uri. Nu le-a văzut toți. Nu i-a văzut toți, dar
Kendama, frate, partea a doua! Hai să încercăm și cupă mare, nu mai cupă mică, nu mai cupă mică. Da. Da. Da, am încercat eu, așa, Spike. Bă, am dat-o cu mâna. Așa, Spike. Așa, Spike. Așa, Spike. Așa, Spike. Așa. Nu, de serios, scrieți în comentarii cum vreți să fac și eu fac. Mă antrenez toate săptămânile și vă arăt vouă. Ai, mă! Bine, mai fac un minut, că dacă mai stau mult nici voi nu vă uitați. Și în ultimul minut o să încerc să vă dau cupă mică. Sunt mai bună la cupă mică decât cupă mare, dar fine. Bă, da, cum era să-mi pice acum? Fac așa. Bembe. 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 În fine. Da, pe... Da. Ce vreau să vă zic, că vă închid după ce dau ultimul cap. De ce sună de parcă dau un cap așa? Cap cu cupă mică. După ce, da, așa, da. Cum ați văzut? Așa, da, în fine. Mulțumesc pentru vizionarea acestui vlog și a celuilalt. Chiar mă simt mai fain. Am plus 2 abonați, dar nu știu de ce, dar în fine. Mie că mai trebuie 237. În fine. Mulțumesc pe toți care s-au abonat. O să-i dau și eu follow. Și cum să vă zic? Pa, pa, la revedere, viață bună și plăcere. Stai. Dar dau încet, bine? Pa, pa, pa!